Salutare lume, eu sunt Jess, sunt aici cu Softy Soul. Salutare tuturor! Așa. Jucăm Sniper Elite V2 în co-op. Așa, tocmai am terminat de filmat și am terminat de filmat. Unturned, omoară tu pe ăla. Ok, stai să-i dai un direct headshot. Bun. Nu tare mai știu controlele, dar mă obișnuiesc. Pe X sau pe care pe ce te pune jos? Așa. Uite-l și pe ăla. Pușcă-l! Ceva mai silent nu este? Nu. Oare ce-i cu lag-ul ăsta? Poate e de la tine, că ai frepsul pornit, eu n-am la deloc. Ha. Stai așa o secundă, revin imediat. Am revenit. Sper că acum o să meargă un pic mai bine. Da, acum merge mai bine. E, sta la tine, acasă. Oare ce trebuie să facem în misiunea asta? Să-l vânăm pe unul Günther. Günther. Hai, te Pune pauză. Stai. Bine. Am revenit. Din nou. Ce trebuia să facem? Să-i omorâm pe ăștia. O să facem primele două misiuni și următorul episod o să fie următoarele două și tot așa până terminăm tot jocul pe co-op. Deși l-am mai terminat. Da. De unde trag aia, că nu mai văd? Ai, ala. Bun. Ho ho ho! Vezi și tu? Pe unde vine? Da, și există un shot special, să zic așa, pe care l-am atins amândoi. Da, Să spun frumos testicle shot. da. De fiecare dată când făceam la ultima misiune, cred că era asta. Nu. Făceam, mă, nu. Nu. Penultima. Am făcut, cred că vreo 20 de poze și până ne-a ieșit, acum mai știm să facem de tot. Stai să... Așa. Nu-ți dați ție punctele bonus. Poate trebuie să folosești și mitraliera din când în când. Poate. De obicei doar asta o foloseam. Eu prefer sniperul. Am urcat primul. Trebuie să mi se reîncarce viața. Asta e partea care nu-mi place mie, e foarte grea. Vine. Du-te la tine acasă. Unul care trage pe aici. Ia. Bun. În acest joc nu veți avea foarte multe arme, veți primi în unele părți cât mai multe sniperuri. Cred că sniper e corect. Sniper. Da. Nu sunt foarte multe arme în joc, cred că asta vrei să spui. Da. Uite, baloane care plutesc în nimic. N-am știut că sunt ăștia aici. Hai că trebuie să urcăm repede acolo.
Oare ăștia sunt naziști? Sau? Da, noi suntem americani. Stai că... Bine. Vezi că e unul acolo. Urca. Nu-i lăsa să tragă în tine? Câte glanțe trebuia să-i dau? Oh, stai că trebuie să-mi iau un glanț, m-am uitat. Uite, aici sunt. Da, am luat de pe corpul acelui om. Mai faci un parkour din când în când. Acum e partea mea preferată. Iau eu tancul? Îl iau eu pe Kel. Bun, pe Gunther. Ar trebui să Pe fie un Gunther. pinguin. Hai. Dacă unul dintre voi care se uită la acest clip îl cheamă Gunther, nu avem nimic cu acest nume. Bun. Fain efectul ăsta de slow motion. Deci, Bun. primele două misiuni le facem acum, după aia în următorul video facem următoarele două misiuni și tot așa. Hai, l-am ratat. Stai că-l văd. Ah! Repede, trebuie să mergem la el. Răbice! Dacă era o persoană atât de importantă, puteau să-i pună securitate mai mare. Dar nu e atât de important, e importantă pentru mine. Pentru noi, adică. Pentru mine e caracterul jocului. Help! Gata. Da, știm că este sniper și ouăleu vine un tank. Da, înseamnă că i-am ținut pe ăștia până a venit tankul. Hai să-l distrugem repede. Eu ocup tu de el. Ocupă-te tu, iau eu. Într-o poziție foarte nesatisfăcătoare. Și unul în spatele meu care trage într-una. Hai să mergem. Completează tu misiunea asta să-l omor pe ăla. Nu trebuie scor. Bun. Am terminat prima misiune. O să restartez filmarea când intrăm în a doua. Am revenit. Opa. După cum vedeți, ne-a schimbat arsenalul. Ce? Vorbește română, că nu înțeleg ce vrei să zici. Bun, hai să-i pușcăm. Ok, să mai presc pentru tine pe aici. Lăsam. Copia. Wow! Fuga! Help! Vin ok, nu doresc să spun, nu mă interesează, nu știu ce mă dor acum. Ce mă știu pe mine, mă duc acum, ok. Nu știu, e trag. Mersi. Bă, ce șmecher e pistolul ăsta. Aha, achievement. Da, și am primit. Așa, unde intrăm? Da, uitați, ce fac ăștia aici? Rachete. Am uitat. Follow me.
n-am văzut asta. Pune și mitraliera asta la cei de rus. Domnule, vezi ce frumos să tragem musafirii. Vin soldații. Open fire, trage puțin, vezi. Bun, mă dă aia. Bine. Bine acum? Să ne grăbim altul. O pun eu, vin din spate. Nu bine, nu bine pe aici. Acolo, acolo. Stai că vin din spate. Rămân fără glanțe. Asta e. Lasă la mitralieră. Voior! Uite mocănița. Mocănița. Da, nu știu, e mocănița de la Vișeu. Da, da. De la Vișeu. Dacă iar vine ăla cu limba lui spurcată. Dăm skip. Nu, hai să dăm skip. Opa. Da, dacă vrei. De ce? Da, că aveam Müller. Nu avem Müller de vânzare deocamdată. Opa. Opa. Hai. Bă, tu necurești cumva, puriciosule. Fă-ți-o shot. Trebuie să plecăm de aici. Acolo. Glanțe pentru mitralieră n-am ieșit pe aici. E nu, spune pentru mitraliera simplă. Adio, lume. Ce, ești la pământ? Da. Vine acum, colegule. Dacă nu mor, supraviețează. Supraviețez. Dă-ți timpul prin cutii, grăbește-te. Bun. Mulțumesc cu toată ta. Foarte multe glanțe am. Dă dintr-o lovitură. Așa se face, dar o să mor din nou. Bun, hai că vine acum. Mai am glanții la pistol, numai sniperul mai am. Eu mai am 10 glanțe. Cred că iau mitraliera asta. Bun, măcar asta e un glonț. Nu, un glonț, un 4. O să murim cu toții. Noi nu murim. Haide, Doru. Trebuie să ne duba aia. Să mergem odată. Sau? Luăm mitraliera? Tu ia mitraliera. Bă, nu arunca grenadă. World record. Uhu! O să mor.